de aici. Cine poate să-mi spune de ce a rămas ăsta trist cu plus și ăsta de la început cu minus? Pentru că... Din ce motivarea trecută nu a rămas? Deoarece am început, deoarece am început de la un număr, am început de la 6 și de la 6 nu mai avem 5 din spate în care să putem să le luăm gen din fața lui. Care să fie acolo. Dacă începem de la 4, nu era 3. Dacă începem de la 1, începem de la 1, ca să poate să fie toate. Numai când începem de la 1, sunt toate numerele și rămâne doar numele. Pentru că fiecare din ei însemna 1 cu plus, 1 cu minus. Iarăși aici, 1 cu plus, 1 cu minus. Înseamnă că numărul ăla cu plus egal cu numărul ăla cu minus. Și cum i-au rămas la început cu minus, e de așteptat să rămână ăsta cu plus. Sau, ei au rămas ăsta cu plus, au rămas și celălalt cu minus. Dar și faza ciudată este că ultimul care a mai rămas, adică este 5, 6, 7, 8, și 5, 95, 96, 97, 98. Da. Da, coincidență. E o coincidență acolo, sau puteți să o analizăm. Deci, practic, am răspuns corect, este 95. Ori 97, ori 98, minus 5, ori 6, ori 7, dar asta este 4, 4, 2. 4 este, corect. Trebuie să mărțim prin 4. Exact. Și o să fie că este egal cu 95, ori 96, ori 97. Stați puțin mai mult. Nu. Hai să facem un 4 factor comun. De aici. Am întâlnit că 96 se împarte la 4 și 8, nu de acolo. Nu. Deci 96 se împarte și la 4. Da. Se împarte, da? Da. Ce s-ar putea să fie? 4? Da, 14. Da, 14. 4, 4? No, 4, 24. 24. 24, da? Da. 4, 8 de acolo se mai împarte. 98. Și 98. 98 se împarte. 24. Nu, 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 din nu, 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 5, 5, ori 6, 4. Ori 7, ori 2. Și deci, am împărțit grupul prin 4. Sigur, da. Și asta o să fie egal cu 95, ori 24, ori 97, ori 98. Deci 95, ori 24, ori 97, ori 98. Minus 5, ori 6, ori 7, ori 2. Excelent. Asta este suma calculată. Nu e important, nu important numărul, ci important este șmecheria de culise. Dragilor, deci la aceste ieșiți a fost spectaculos să mulți cu 4. Cine nu îi vine în minte chestia asta, nu are nicio șansă. Doamne. Că dacă s-a copilă să facă suma asta, să demulțească și să le aducă... Ia mai mult timp cu tot testul. Nu, nici nu testul. Reușești. Imens. Eu nu urmez decât să aduc cu 95. Deci e un număr foarte mare. Dar fiind într-un fel așa și logic. Deci datorită faptului că această sumă calculată așa nu se poate face, nu mai să mulțiți acasă, vedeți aici 95 cu 24, 97 minus 9, ori 98, și vedeți ce număr mare vedea. E de așteptați cu câte cifre să fie numărul ăsta? 2, 4, 6, 8? Chiar 9, chiar 10 cifre să fie. Da, corect, că se mulțește. Dar pe de 9, 2, 9, 9, 9, dă destul la acolo. Deci, 10, 11 cifre. Ei, vedeți cât de mare este numărul acesta și cât ce ar fi fost imposibil să ne apucăm noi să mulțim acum și să ne zicem tatăl. De aceea, șmecheria este să creăm această sumă oscilantă.
care apare plus cu minus, plus cu minus. Iar ca să poți crea asta, ideea înmulțirii cu 4 aici este de-aia mai convenită. Că 4 ăsta face serviciu cel mai important. El fiind scris ca fiind 10 minus 6 aici. Succesorul ultimului minus predecesorul primului. Și aici te ghișiți vezi foarte frumos. Da? Dacă v-aș da cu 4 termeni, suma profesorului de 4, va trebui să mulțesc cu cât? 5. Cu 5. Ați înțeles de ce, da? Care le dați cu 6 și cu 7, le dați cu 8 și 9. Cu un număr mai mult decât numărul de termeni de acolo. Dar și 20, și 5, da? Și 25, și 5, sinteza, da? Sinteza, da? Ce am spus aici, la ce am făcut? Ce cu teorema împărțirii cu S. Da, teorema împărțirii cu S. Da, teorema împărțirii cu S. Împărțirii cu rest. Apoi, ca cuplul unor sume, nu? Da. Sume interesante. Cele două sume, unde am făcut o discuție, este de spate. La revedere! La revedere! Și să vă abonați la profundare! La revedere! Și să oprim în...